și bine am regăsit la un nou videoclip. Sunt albastru, dar nu cred că îmi face troll. O să-l fac pentru voi și pentru Alberto. 1, 2, 3 și... Yeah! Sunt aici, mamă! Sunt la portocaliu. Ăla nu poate să vină pentru că... Nu știu. Bala, portocala. Cine mi-a mâncat banana? Bi înseamnă cel mai tu. Și ăsta? Și ăsta? Bă, what? Bala, portocala. Cine mi-a mâncat banana? Be înseamnă cel mai tu. Și ăsta? Și ăsta? Mă, ce? Dacă ați întrebat de ce mă teleportez, ei bine, nu. Pune o pauză pe video. Continuăm. Haide! Da. Doamne miluiește și ferește! Oh! Nu. Este. Haide! Nu te rog eu frumos și din sufletelul meu drag și drăguț. Te rog eu mult. Suflet! Nu tântănă tot! Nu tântănă tot! Hai bine, revenim la Alberto! Ok, a plecat. Rost de fetițe. Haide! Haide, fraților! Da, aici nu mai contează. Tata naibii! Yes! Așa. 3 ture fără să cad. Alberto! Albert! N-am făcut 3 ture, am făcut una. Am